PSG sau Manchester City. Neymar se a consultat cu foști colegi de la FC Barcelona, dar nu-i a ascultat. Transferat în august 2017 la FC Barcelona pentru suma uriașă 222 milioane euro. Neymar rămâne cel mai scump fotbalist din istoria fotbalului. Dar nimeni nu a știut până acum că PSG a dat o luptă reală cu Manchester City pentru signature brazilian. Cel puțin acest lucru lasă să le înțeleagă pe Luis Suarez, care la acea vreme era coleg cu Neymar la Barcelona, unde împreună cu Lionel Messi au format celebrul atac, MSN. În prezent, legitimat la Grêmio, unde continuă să impresioneze cu o mulțime de obiective. Luis Suarez a vorbit într-un interviu pe care le-a acordat recent în Brazilia, despre transferul controversat al lui Neymar către Parc des Princes. Brazilia a traversat în 2017 o formă de excepție în catalană. Cămașa echipei și șefii clubului Camp Nou au făcut totul pentru a le păstra. Dar în Franța, ghilimele, a spus Luis Suarez, în interviul acordat revistei Place. Suarez ar fi câștigat mingea de aur dacă ar fi rămas la Barcelona, spune Suarez. Suarez în concluzie, Luis Suarez a spus că plecarea lui Neymar la PSG a reprezentat o decizie sportivă. Următoarea declarație pe care o voi face este compromisă, dar îmi asum responsabilitatea. Dacă Neymar a rămas la Barcelona, el ar fi câștigat cu siguranță mingea de aur. Aceasta este părerea mea. Dacă ar fi plecat, ar fi câștigat trofeul, a adăugat Suarez, conform sursei citate. 4 titluri în Liga 1, 3 căni din Franța, 2 căni ale ligii și 3 supercupe din Franța au cucerit Neymar cu PSG, în 973 meciuri jucate pentru grupul de pe Parc des Princes. El a marcat 118 goluri și a oferit 77 de pase decisive.